Salut și bine v-am găsit la partea a doua din provizii pentru război. Am discutat în prima parte de unele produse și unele alimente, iar acum vom discuta despre altele pe care probabil am omis sau, nu am apucat să le pun chiar pe toate pentru că asta lua o grămadă de timp și așa că am zis că o să fac și partea a doua. Am văzut interacțiuni, comentarii, păreri și așa mai departe. Le mulțumesc tuturor celor care au apreciat acel vlog, acel episod din seria Provizii pentru război. Curiozități, îl găsiți în playlistul meu făcut pe acest canal Curiozități. Acum hai să vorbim și despre celelalte produse. Repet, canalul meu este un canal de diverse vloguri, educativ, pot spune, pentru cei care chiar sunt interesați să cultive ceva în mintea lor. Mai ales vorbim în partea asta de curiozități, deci de diverse, despre lucruri pe care poate nu le știați, dar erați curioși să aflați mai multe despre ele, mai ales în vremurile în care trăim noi. Știți bine cu toții că au început o grămadă de războaie, au fost virus mortali, coronavirus și așa mai departe, și atunci am fost așa oarecum inspirat că, sunt unii care chiar habar n-au de nimic sau nu știu unde trăiesc și le va fi foarte greu, ferească Dumnezeu, deci Doamne ferește, să mai vină asemenea situații. Sau câteodată și natura se dezlănțuie și pot să fie furtuni dezastroase, inundații, după cum bine știți, uragane și așa mai departe, în care se ia curentul, să nu mai vină alimente și așa mai departe. Bun. Așa că am să vă prezint niște alimente pe care le puteți folosi în situații de urgență, cele enumerate adineauri. Încă ceva, am primit niște comentarii, vă mulțumesc pentru interacțiune, printre care am văzut unul foarte interesant, totodată și amuzant, mi s-a părut foarte amuzant, deoarece am zis la începutul vlogului, în provizii pentru război, la începutul episodului, am menționat faptul că sunt alimente pe care le poți consuma fără să le ții la rece sau fără curent. Adică cum le prepari? Păi bineînțeles, pe timp de război ori ai o butelie cu gaz, ori îți faci foc undeva și nici măcar n-ai nevoie de cuptor. Pietrele pui în jur, faci un cerc, deasupra pui o piatră plată sau o gresie chiar, poți să-i pui o bucată de gresie, rezistă la temperaturi mari, ceramică, da? Și faci mâncare pe ea, e simplu, deci nu e ceva complicat. Acum o să iau telefonul să citesc încă o dată comentariu ca să nu greșesc cumva. Deci stați așa să vedem. Așa. Deci zice în felul următor. Așa. Aron KB.U liniuță W5R. Acum 4 zile. Zice așa. Dacă n-ai curent, te uiți la făină. Vorbeam despre acele alimente. Păi tocmai asta am zis. Adică vă dați seama, cu toate că explici omului, încă nu înțelege, dar nu e nicio problemă, nu m-am supărat, mulțumesc pentru interacțiune. Celelalte comentarii, că a lăsat vreo 3, au fost ok. Deci ce să zic, nu ne trebuie curent, că pe astea pe care le avem le preparăm la foc, facem focul, că în momentul în care, Doamne ferește, se ia curentul, vine un uragan sau ești bombardat, vine războiul, tu n-ai să ai curent. O să trebuiască să te descurci cu focul. Era cândva, da? Ok, în fine. Trecem la primul, și anume fulgii de porumb. Da? Fulgii de porumb
sunt ușor de păstrat, tot ce trebuie să ai ori o capsulă din plastic, ori o caserolă din plastic. Pungile nu sunt chiar, un borcan mai bine, decât pungile de nylon, pentru că oarecum țin o umiditate și cu timpul mucegăiește produsul respectiv. Fulgii, cerealele, semințele și așa mai departe, unde se încadrează, chiar și orezul expandat, unde se încadrează produsele astea, deci la uscate, hrana uscată, unde se încadrează la hrana uscată, se încadrează și ele nu necesită frig, nu necesită cine știe ce pretenție să fie ținut, ideea e să fie uscat. Deci mediul să fie uscat, să nu mucegăiască, chiar și după termenul lor de expirare, ele pot fi folosite, țin foarte mult. Ne amintim despre criza alimentară din secolul XVII, cei care cunoașteți istoria, cerealele au fost baza, deci cerealele au ajuns o hrană de lux, da? Pentru că era ușor de păstrat și așa mai departe. Puneau chiar în silozuri, da? Existau încă de pe vremea aia, numai că nu erau așa moderne cum le vedem noi pe astea. Pentru cei ce nu știu ce este acela un siloz, sunt chestiile alea mari de metal pe care voi le vedeți la ferme și în ele pot fi depozitate cereale și așa mai departe. Ok, deci fulgii de porumb sunt un aliment de bază pe care îl putem lua cu noi pe timp de război, țin locul chiar și făinii din fulgi de porumb dacă pisezi, de exemplu îi mărunțești și amesteci cu apă și așa mai departe, faci un aluat, faci o mămăligă, faci o pâine, o pogace, o proie, deci sunt foarte buni și proteici, pot spune. Atunci, din nou, ce nu necesită, acum asta este cam murdară, dar așa am pus-o, orezul, după cum putem vedea, orezul. Să punem câteva boabe aici în palmă, să le arătăm așa la cameră. Deci orezul. Orezul este la fel ușor de păstrat și poate fi pus în recipiente de plastic, găletușe, bine, asta e cam bombardată, săraca, are mulți ani, pe asta am găsit-o, am pus orezul în ea. Ăsta este orez brun, galben, cum vreți să-i ziceți, este și orez alb, de obicei îi mai zice și chiuș-chiuș, că e nu știu ce mâncare pe la restaurant frumoasă, se face din orezul ăsta galben, brun, mă rog. Ușor de păstrat în recipiente de plastic, lemn, orice altceva, chiar și metal, sticlă, dar nu pungă. Repet, nu pungă. Putem chiar să-l punem și într-o folie de aluminiu, într-un staniol. Trecem mai departe. De exemplu, este foarte greu să-ți procuri suc, pentru că fructele, din nou, necesită răcoare, un mediu așa mai, să poți să zici că, dom'le, nu-mi cumpăr suc de la magazin, că nu am, dar fac din fructe, e greu. Și atunci o delicatesă așa care ar înlocui sucul, o băutură așa mai dulce, bineînțeles, ceaiul. Ceaiul, din nou, păstrat la un mediu uscat, întunecos, este super, chiar și luminos, nu necesită o temperatură anume sau așa mai departe. Ideea e să nu prindă umiditate, repet. Poate fi păstrat chiar în ambalajul său. Ăsta e nou nedesfăcut, desfacem și scoatem un pliculeț. Da? Sunt foarte bine încheiate. Apă fiartă, ai pus plicul, ai pus zahăr, că zahărul din nou este picobello, big like pentru zahăr, se păstrează foarte ușor, nu are termen de expirare, adică, mă rog, magazinele pun acolo un termen, că așa sunt normele europene, zahărul nu expiră. E zăcământ, zahărul, sarea, astea se scot din minereuri, din plante, adică țin la nesfârșit, țin o vecie. La fel și ceaiul. Ceaiul are un termen de expirare probabil de la magazine și așa mai departe, că așa sunt normele, dar el poate fi păstrat până la dezintegrare, până se sfărâmă. Se consideră ca și un condiment uscat.
Că tot vorbim de condiment uscat, aici, de exemplu, la fel. Nu ne trebuie frigider, nu ne trebuie nimic, ne trebuie decât apă, de exemplu, pentru sosuri. Sunt proteice, sunt ok. Intră în categoria condimente, deci condimente uscate, da? Avem un pliculeț, pe spate avem modul de preparare, dacă se vede, și ne este foarte ușor să le ținem după noi. Deci, oriunde a merge, le putem lua, da? Aici o supă, vi-am arătat ceilalți tăiței instant. Aici am așa ceva. Din nou, se consideră condiment uscat, are tot ce trebuie, doar apă fiartă. 4 porții zdravene ies din asta, trebuie doar apă fiartă. Deci nu trebuie frigider, nu necesită cine știe ce și e destul de nutritiv, având în vedere că are legume, din nou, care sunt uscate, așa că nu ne trebuie cine știe ce costuri ca să păstrăm așa ceva. Din nou, aici avem condiment, sos pentru sarmale, friptură, mă rog, orice vreți voi să folosiți, conține și piper. Din nou, tot ce avem nevoie este apă fiartă, pe spate este modul de preparare, este de la Knorr. Atunci, mai departe, ăsta deja este folosit și l-am luat anume ca să vă arăt că probabil o să apară din nou în comentarii, dar ce faci după ce deschizi punga și dacă nu termini și dacă nu folosești și așa mai departe. Așa că dacă și cu parcă, punem un elastic și putem să păstrăm condimentul în starea lui inițială foarte bine, nu mucegăiește, nu-și schimbă gustul. Ideea e să îndoim punga, da? Luăm din nou așa, de exemplu, asta e punga, este condiment de taco. Da? Condimentele sunt foarte ușor de păstrat în orice situație, chiar și în propriul ambalaj. Doar îndoim punga și punem un elastic. Asta este. Mai departe, piper. Piperul, din nou, poate fi folosit și păstrat până la dezintegrare, chiar și în propriul ambalaj sau în caserole de plastic. Ok, apoi o altă hrană proteică, mai ales pentru bărbați, pentru că corpul nostru reacționează foarte bine, se formează foarte bine din uleiuri naturale, chiar și spermatozoizii la bărbați devin mult mai virili dacă mănânci semințe. Vi-am mai prezentat, cred că, acest tip de semințe, eu le cumpăr din Lidl și le folosesc aproape la orice masă, îmi cumpăr mereu semințe, ușor de păstrat. Astea, deodată ce le desfacem, nu ar fi recomandat să le ținem într-o folie din plastic. Ele acum sunt vidate, în momentul de față ele sunt vidate, adică sunt perfect sigilate, închise, dar în momentul în care deschidem semințele sunt predispuse la mucegai, așa că ar fi nevoie de un recipient din plastic, sticlă, cele enumerate adineauri, da? Semințele sunt din nou foarte bune, se pot pune în pâine, în pogace, în orice mâncare, sincer. Merg cu orice. Semințele sunt universale, pot fi mâncate chiar și goale. Ok. Apoi, am luat un borcănaș, ăsta a fost de la salsa, în fine, recipient, da? Frigiderul, să zic așa, frigiderul pentru carne, vrem să luăm carne, este indicat să luăm produse afumate, de exemplu cârnați, costiță, coaste, Kaiser, șunca de pui, din păcate, este foarte pretențioasă și nu putem, dar dacă îl luăm mușchi crud uscat, deci afumat, orice este afumat. Ca să nu mai intru să enumăr atâtea detalii, orice este afumat se poate păstra în untură, în soare naturală. Se găsește în magazine, e peste tot, la tub, la cutie, untură de porc, grăsime de porc sau cum vreți voi să-i ziceți. E bună și aia de vită, nu contează.
Și, de exemplu, am luat aici, ea așa se face după ce stă foarte mult timp. Am luat aici, se și vede, este un cârnat băgat înăuntru și este de foarte multă vreme. Nu s-a stricat, nu s-a deteriorat și este foarte comestibil, nu aveți nevoie de frigider. Pur și simplu orice produs afumat care este pus în soare și închis rezistă foarte mult timp. Adică gândiți-vă că înainte, asta este din bătrâni, da? De când cu haiducii, înainte cei bătrâni asta foloseau în loc de frigider. Sau săpau o groapă adâncă și pe timp de iarnă ăla era frigiderul. Da? Deci, dacă totuși, să deschid așa o paranteză prin excepție, unii chiar nu rezistă fără carne sau așa, în situații de război, pandemie, furtună, orice ar fi o carantină din asta gravă, să nu poți să ieși, să-ți fie frică și așa mai departe, cea mai bună metodă de a depozita unele produse din carne este să le pui în soare, ba chiar un soarea propriu, untura aia se poate pune pe pâine, pe orice și mânca. Adică pui, e bun, e proteic, e sănătos, nu se întâmplă nimic. Apoi dacă, de exemplu, vrem să mâncăm unele legume, dar nu uscate, da? Și avem nevoie de vitamine, să zicem așa, putem să folosim din nou o situație, de exemplu, de urgență care, nu știu, nu ne mai permite să ne îngrijim de o grădină sau așa. În situațiile astea putem să folosim o tehnică foarte veche din nou, de când cu primii regi, înainte de Hristos și după Hristos. Bine, până s-a descoperit oțetul, era altă tehnică de a face murături cu sare și le lăsai la soare, la uscat, în fine. Murăturile, da, aici am niște măsline în ulei, în oțet, așa mai departe, sunt murate. Murăturile, din nou, rezistă foarte mult, chiar și după termenul de expirare. Problema este în felul următor, în momentul în care deschideți borcanul de murături, ca să nu se strice, de exemplu, să prindă floare de mucegai, da? Că ele mucegăiesc murăturile odată ce le deschizi și dacă nu le mănânci, mucegăiesc. Atunci secretul care, ca să poți să le menții? Cu cât golești produsul din borcan, cu atât golești și lichidul, să fie la nivel cu produsul. Și atunci nu este predispus atât de mult să mucegăiască. Da? Asta iar le am de ceva mai mult timp, tocmai golite, exact la limită, ca să vă demonstrez că așa este. Dacă este prea mult lichid, nu e bine și puțin produs. Deci murăturile, din nou, rezistă foarte mult, puteți să puneți dovleci la murat, puteți să puneți măsline, puteți să puneți castraveți, puteți să puneți roșii, gogonele și așa mai departe. Chiar și roșii, da, care deja sunt coapte, zice lumea, nu se murează, ba da, iei roșia și o pui în apă cu sare. Și ai închis, apă fiartă, fierbi apa, ai pus sare în ea, ai închis borcanul și sănătate, evident. Păstrezi roșia foarte bine. Mai departe, aici avem un mix de cereale, semințe, orz, mă rog, hrană de cai, chiar și stafide. Ce sunt stafidele? Pentru cei ce nu știu, stafidele sunt strugurii uscați. Sunt o delicatesă, deci cereale nu necesită neapărat să fie mâncate cu lapte. Adică ele sunt și se păstrează foarte bine, da, într-o caserolă de plastic. Pot fi păstrate foarte mult timp, sunt ca și un desert sau o masă, adică nu știu acum neapărat să le în ambele, adică depinde cum le iei. Din nou, o hrană care, aici mergem un pic mai pe fitness și acum dacă, de exemplu, nu avem o alimentație corespunzătoare pentru fibră, nu vrem să ne îngrășăm, vrem să ne păstrăm și așa mai departe sănătoși, veveriță tati, v-am arătat alune. Deci alunele
alunele pot fi păstrate chiar și după termenul de expirare. Cine ne învață acest lucru? Chiar viețuitoarele, dar rozătoarele, în special veverițele, care mănâncă ghinzi, alune, trufe. Veverițele pe timp de iarnă sau, în situație de criză, pentru că sunt multe familii rozătoare, sunt multe, strâng alunele, ghinzile și așa mai departe și le pun într-o scorbură în vizuina lor, unde stau foarte mult timp. Mediul este uscat, repet, nu intră apă, nu astea, ele nu mucegăiesc. Atât timp cât mediul lor este uscat, poți să lași punga deschisă, poți să le pui într-un recipient, alunele se păstrează foarte bine și sunt fibră 100%. Deci o hrană foarte bună și o recomand sportivilor care vor să arate bine, să facă o definire. În loc să mănânci 3 feluri de mâncare la un meniu și așa mai departe, suplimentezi și faci în așa fel să fie echilibrat, ca masa ta de prânz, de preferat la prânz, să fie cu alune. Și rezultatele o să se vadă foarte bine, cel puțin la abdomen și intercostalii, e excelent. Aici, acum vi-am prezentat tura trecută fasolea la conservă. Acum o să vă arăt și fasole boabe, din nou, că ce facem dacă deschid? Fasolea se păstrează foarte bine, chiar și după termenul ei de expirare. Nu avem nevoie de frigider, nu avem nevoie de nimic aparte. Luăm câteva boabe, da, să le arătăm aici. Cu fasolea se pot face ciorbe, se poate amesteca cu afumătură, de exemplu, afumătura o am în borcan, pusă este bine la păstrat, fasolea le-am combinat, nu am nevoie de legume, că am legume, da, puse aici, uscate, am luat, le-am pus, am făcut o ciorbă. Ceapa la fel, dar nu am luat, doar că vă spun, cu toții știți cum arată o ceapă sau căței de usturoi. Din nou se păstrează foarte mult, dar atenție la mediul uscat. E un pic mai dificil, dar se păstrează. Fasolea și usturoiul din nou se păstrează foarte mult. Lucrăm la peste 15 episoade, sunt multe, cred că vreo 20-30 o să fie până la urmă. Pe acesta m-am decis să-l postez primul doar pentru că am primit interacțiune. Deci am văzut că fanii și urmăritorii ne lasă comentarii și unii dintre ei chiar văd că au îndoieli. Păi dacă nu avem curent, păi da, vă rog să urmăriți fiecare conținut, asta vă zic de la început, vă zic și acum, urmăriți cu atenție fiecare detaliu dintr-un episod pe care îl postez dintr-o serie anume. Repet, canalul meu este de diverse, aștept cu brațele deschise pe oricine vrea să învețe ceva bun de la mine, pe cineva care vrea să vadă și viața de familie pe care o postez cu copiii mei, în special cu băiatul meu Cristian, care trece și prin niște probleme de vorbire și așa mai departe, adică vă dau niște idei despre cum ați putea să vă petreceți timpul împreună. Aici vedeți și interacțiunea copiilor cu animalele, pentru că Cristian iubește păsările, iubește patrupedele și așa mai departe, iubește tot ce e viu și tot ce a lăsat Dumnezeu pe acest pământ. Deci sunt o grămadă de chestii educative, frumoase, mergem înspre tendința aia de a face o evoluție, ba chiar și în situații rele și în situații grele, repet, Doamne ferește să vină un război sau ceva, este bine să știi, să ai o idee, să ai un punct de plecare pentru a supraviețui. Aceste alimente care vă sunt prezentate în acest vlog nu sunt neapărat o indicație de viața de zi cu zi, să mănânci asta zilnic sau chestii de genul. Repet, sunt ca să vă învețe cum să supraviețuiți, sunt alimente pentru supraviețuire,
Nu că ar fi vreo rețetă, niște sfaturi și așa mai departe să le folosiți în viața de zi cu zi, ci pur și simplu că sunt cele mai bune în situații grave, în situații de urgență, din nou pandemie, uragane, vijelii, viitură, inundație, războaie în special și subliniem războaie. Nu știm, atârnăm toții acum soarta omenirii, sincer, atârnă de un fir de ață, războiul poate să pornească oricând, toată lumea se teme, cu toate că în Europa totul se petrece normal, dar vă spun eu că în momentul de față nimic nu e roz. Nimic nu e roz. Pare, dar nu e. Da. Deci sunt și alimente ieftine. Pe de altă parte. Deci pe de altă parte. Pe de o parte sunt bune că așa, pe de altă parte sunt și mai bune că sunt ieftine. Adică în momente de criză, în situații de urgență și așa mai departe, nu poți să arunci banii, pentru că banii sunt foarte importanți. Chiar dacă este războiul, cursul valutar niciodată nu se oprește, pentru că de asta se fac războaie, da? Ne gândim, de exemplu, nu o să dau de fapt, o să dau exemplu, dar nu o să zic neapărat în detaliu moneda ca să nu discriminez vreo țară sau să fac acuzații. Au fost niște prețuri, niște cifre în tabelul ăsta valutar la anume vreo 2-3 monede, da? Care pur și simplu scădeau sau creșteau din nou, dar nu depășeau pragul ăla, prețul inițial. Apoi a pornit războiul și deodată moneda care era 4 lei și 30 sau 39 de bani una, da? Acum este 5 lei. Și atunci trebuie să vă dați seama de ce. Cursul, da? Combustibilul, de ce crește tot, de ce, adică toate sunt programate și făcute. În fine, astea sunt detalii conspiraționale și nu mai vreau să intru în ele. Pur și simplu apreciez pe toată lumea care se uită și învață ceva bun de la mine, de la noi, pot spune, deci și băiatul meu și celălalt, deci copiii mei, familia mea, prietenii și toți cei care m-au susținut. Vă respect, îmi pare bine că acest canal a crescut enorm și gândiți-vă că eu nu fac asta ca și ocupație, adică să mă bazez pe asta. Asta este o plăcere de-a mea, un vis de-al meu pe care vreau să-l duc la bun sfârșit, să facem familia noastră să devină și mai mare, pentru că acum eu nu pot să zic că sunteți doar urmăritorii mei, cei care mă vedeți și sunteți abonați la mine și dați like și interacționați cu noi. Sunteți familia noastră, suntem o familie, învățăm împreună, ne ridicăm împreună și eu aștept comentariile voastre a tuturor, de la cel mai mic la cel mai mare. Știu că mă urmăresc și copiii, știu că mă urmăresc și adulții, știu lucrurile astea pentru că am, bineînțeles, statistici pe YouTube și atunci îmi văd publicul și audiența, vârsta și așa mai departe, chiar și persoanele, sex masculin, sex feminin, da, este un echilibru, o balanță, așa că eu văd că sunt urmărit și mă bucur foarte mult. Aștept comentariile voastre. De ce? Pentru că mă inspiră, pentru că îmi dau putere, îmi dau idee de creație. Dacă nu lăsăm comentarii, probabil că omitem niște lucruri și am văzut chiar și comentarii care ne mai cer să facem îndrumări spre sport, să vorbim despre sport, să ne antrenăm împreună. O să fie și asta, doar că acum este o perioadă foarte aglomerată în viața mea și este mult mai greu acum să mergem până acolo, dar asta nu înseamnă că e imposibil, adică se lucrează, lucrăm deja la ceva și o să vină și aia. Adică o să vă promit și celor care sunteți sportivi pe partea de sport și celor care deja mă cunoașteți și știți foarte bine că am mulți ani de sport în spate și așa mai departe, că am avut eu întreruperi, accidente, operații și așa mai departe, asta este altceva. Dar cei care mă cunoașteți și știți,
o să fie și despre sport, o să fie benefic pentru toată lumea. Vă pup și vă iubesc, abonați-vă, dați un share, dați un like și nu uitați să lăsați comentarii pentru că atunci este foarte bine. Deci ne dezvoltăm, vedem, ne inspirăm. Interacționați cu noi în număr cât mai mare și vă mulțumesc tuturor și pentru distribuiri și pentru toate interacțiunile voastre cu noi, cu mine în special. Vă pup și vă aștept la un nou vlog de pe acest canal. Abonați-vă, dați like, share și subscribe pentru că este foarte important pentru noi să creștem comunitatea și haideți să facem cea mai puternică familie și în câțiva ani să ajungem numărul 1